vină mai încoace. Așa, așa, așa. Vezi? S-a minunat. Hai, vină așa. Odată, o lună cu n-am văzut niciodată, sculptată din fanoane și din cântec de balene albă, lighioane care nuată prin văzduhuri ce se noade, milioane de cuvinte despre umbra așteptată. E noaptea florilor cu sângele mai rece, când șarpele înfloriște pe când avea limba întreagă. El vorbește cu omul care parcă înțelege că natura este moarte și că timpul nu mai trece. Aici e locul întâlnirilor cu confesiuni șoptite din poezia scursă de pe ramuri putrezite, pe poetul care se ace în rugină ținând în brațe bestia, și bestia îi se închide pe vânturile blânde, linii orizontale trase printre animale, răspândindu-le ferii pe o masă ce se întinde între tine și ale tale, fosforescente petale, neuron cu amintiri. E frig un pic, dar nouă ne convine, ochii noștri sunt cârlige când ne ținem de retine, printre genele-i cărnoase precum zada care curge pe pădurea fermecată de sub luna care plânge. Las, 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 raza care plânge, las. Ca să alunec printre oameni, ca trecutul din oglindă. Crește mă tată, în cuptorul tău cu lemne, din pădurea ascuțită, fă-mă spate să-l asemne. Lasă-mă jos pe rădăcini puțin ieșite, ca un monstru de sub aluri, să-mi fie leagă-n strâng. S-aud inima cum bate din scorburi îmbătrânit, cu inele ca Saturn într-un ritm adânc, de lâmb al tobelor primari, lângă focul purpuriu, ce șoptește ce nu știu, fețele intercalate ale celor de departe, ce stăteau până târziu, amintindu-și de sfârșitul lor, al meu și al celorlalte. Poate vântul chiar, cum știe el că e mai bine, atât de bine când respir aerul expirat de tine pe mine, că între noi atât de cald, ca jungla ce clocotește în sângele de leopard. Dar ține-mă, termină-mă și strânge-mă, de când încet trec degete prin pielea ta, ca fluviile prin continent răstoarnă noaptea din greșeală. Dar las-o să inunde caverna de sufisă care atârnă stalactite. Mm-hmm.